Și prea puțini jucători ai Stelei lasă impresia că mai pot sta în ghete în acest final de partidă. Florin Costea pentru Băurceanu, întâmpinat mai mereu în ultima jumătate de oră cu fluierături și huiduieli. Public destul de numeros venit în această seară la stadion, însă un public care tăcut se îndreaptă către ieșiri, deși mai aruncă din când în când câte o privire în urmă, în speranța că un contraatac al Stelei poate aduce o victorie care pare tot mai puțin probabilă. Chiricheș cu minge lungă spre Florin Costea, balonul în afara terenului. 2 minute și jumătate până la final. Impecabilă preluarea lui Chiricheș, un fundaș cu mari calități tehnice. Geraldo pentru Burceanu, primește Kipciu în zonă centrală, poate să accelereze, este urmărit de Bavab, își face mingea prea lungă Kipciu și pierde gazul, mai proaspătă în finalul acestei partide, va încerca să țină de minge cât mai mult și eventual să dea și lovitura. Ciprian Petre însă pierde ușor în fața lui Big Falvi, urcă mijlocașul central reprofilat în fundaș dreapta, pasează spre Mihai Costea, deposedat prin fault de Avram, lovitură liberă pentru Steaua. S-a interpus bine Florin Costea acolo, între minge și adversar. Din nou Florin Costea trimite în 6 metri, balon respins ușor de Florin Lazar, încă o centrare, însă acolo e Tatu. Va intra Dan Roman cu numărul 20 în finalul acestei partide. O schimbare la trecerea timpului, o schimbare care însă întârzie să se producă. 3 goluri a marcat în acest sezon Dan Roman la Gazmetan Media și după ce a fost refuzat anul trecut la FCM Târgu Mureș de Ioan Ovidiu Sabău. Iată-l pe Tahar, intrare hotărâtă și corectă a lui Iliev. Big Falvi cu minge lungă pentru sprintul lui Machado. Reușise Machado în prima fază să ia fața lui Marković pe undeva normal. Marković la 2,04 m nu poate avea și foarte multă viteză. Geraldo până la urmă se învârte de un cartonaș galben după duelul cu Răzvan Avram. Va fi schimbare acum la Gazmetan și va fi o săptămână tare agitată pentru echipa lui Ilie Stan. 2 meciuri împotriva a 2 echipe aflate în partea a doua a clasamentului. 2 meciuri în care Steaua nu reușește să marcheze și obține un singur punct. Iese Ciprian Petre și intră Dan Roman. Nu se grăbește capitanul gazului, nu are niciun motiv să o facă, nu mai contează nici dacă ia cartonaș galben. Este primul egal, primul punct pe care îl scoate Gazmetan în deplasările din București în acest sezon, după înfrângerile cu Dinamo și Rapid. Să-l vedem pe Avram, centrarea acestuia în 6 metri pentru Dan Roman, balonul degajat de Geraldo. Gazmetan la al 4-lea meci la rând fără eșec și în același timp al 4-lea meci consecutiv contra Stelei în care nu primește gol. Și în plus echipa lui Cristi Pustai termină partida în jumătatea Stelei. Un rezultat dezamăgitor pentru roșialbaștri, care au avut 5-6 ocazii foarte mari de a marca. Le-au ratat însă pe toate. Gazmetan a avut și ea o șansă importantă la incursiunea lui Alex Muntean din finalul primei reprize. Steaua are lot, însă se vede că nu este un lot echilibrat, de vreme ce n-au fost soluții pentru schimbări în momentul accidentării lui Pârvulescu. Steaua a jucat până la pauză cu 3 fundași centrale, apoi în repriza secundă cu 4, cu Big Falvi fundaș dreapta, cu Geraldo fundaș stânga. Cam asta e problema Stelei. Vom vedea însă dacă se vor rezolva aceste probleme în cazul în care Dinu Gheorghe va accepta oferta lui Gigi Becali de a veni președinte executiv în Ghencea. Urmează reacții la